Salutare lume și bine v-am găsit la primul episod de Survival Games de pe acest canal. Eu sunt Alex și filmez aici împreună cu X Cristi. Salutare toată lumea, eu sunt X Cristi. Dacă vă place Survival Games, să lăsați și voi un like, să strângeți noi 5 like-uri. I-a dat un pic la Alex. Uitați, 5 like-uri pentru acest episod în care suntem doar 7. Ai luat o sabie? Sabie. Am luat și o sabie. În care suntem doar 7 player. Hai să curățăm tot de la spawn. One shot, one hit. Așa. L-am bătut pe unul. Și eu l-am bătut pe unul. Mamă, eu nu full iron, hai să-l batem. Mamă, ăsta avea 3 săbi în inventar. Da? Nu dădeam tine? Uite-l vezi? Hai să curățăm, să-l batem pe ăla. Nu dădea mie. Hai că eu sunt full iron. Nici nu mai am nevoie de ajută. Uite-l pe ăla acolo sus, să-l vezi? Copac? Sau în ce? Nu te bate, nu te bate, nu te bate. Te bate sau fuge? Fuge, dai E full full iron. Fugi, Mă fugi. bate, bă. Mai vine unul din spate, Cristi. Îl bate eu pe ăsta. Pe ăsta-l batem ușor. Dăm boost. La boost? N-ai luat boost-ul cum trebuia. N-avea nevoie de rută. Te ajut? O, are rod. Nu lăsăm pe ăsta. N-avem nevoie de rută, a? N-avem, bă. Uite ce-a pus, Uite ce fuge. Hai să Dăm boost, dăm boost, dăm Hai boost. să luăm ruta. Dăm boost. Am plecat pe rută. Bine că... Te bate? Fugi. Așa. Hai pe rută. Hai să luăm ăla. Eu sunt aproape full iron. Mergem să batem pe la full iron. Eu vreau pantalon de aer. Poate filmezi de ară și în colț. Bă. Dar se mișcă bine Minecraft cu setările care ți le-am dat? Foarte bine. Alea de la HD Gaming erau nașpa rău. Mă bune să astea de la Rafael. Da. Ai Ce-a 6 spus? Ai 6 play de aer? Nu, n-am. Ba da, fix 6 play de iron. În rest n-am nimic de iron. Aha. Hai să-l batem pe la full iron. Stai, mă, Câștigăm meciul, easy peasy, lemon squeezy. Stai, mă, bă, hai să luăm și casă, speră pe. Mamă, nu se pare că vrei cam multe. Hai că-l batem și pe ăla. Hai că e unul la casă, speră pe. Ba, nu e mult în stânga. Nu contează, e tot pe acolo. Uite. Eu mă duc pe casă, nu-i bani. Cristi, nu pleca, nu mă lăsa. Da, te las singur. O, pantalon de iron. Mamă, fix să-i am trebuia. Am un diamond pentru mine. Nu, am un aer. Hai, facem Diron Sword. Dairon. Și dai mă ce. L-ai luat pe ăla cum intri aici sus? Nu. Am un iron. Hai, ne întâlnim la crafting. Am luat pe ăla. Sunt aproape La full crafting. ironia. Dum. N-a săgeți. Uite-te, Aron. Scuipă! Dă-mi Aron. Facem Diron Sword. Stai să văd unde e celălalt. Diron Sword. Ăla e în spawn. Diron Sword. Vezi că eu pe la piciorul meu. Și o să aveți canalul X Cristi în descriere, chiar dacă n-ați mai avut o dată, o să-l aveți din nou. Pentru că da. Pentru că da. Nu Ce? conține nimica. Nu conține nimic în descrierea ta. Ce contează descrierea? N-am idei. Eu am ieșit în spawn deja. Eu n-am idei pentru descriere, ce vrei. Eu scriu acolo salutare, sper să vă placă. Eu l-am spawn, mai e cum să nu fie, are sapie de lemn. Da. Mr. Paris. Al nostru. M-am dat ce mes scurt. M-am auzit? Te-a auzit. I-am plicit? I-am prins săgeată? Ajută-mă. Nu lăsa să se ducă pe uscat când ne spameze. Dă-i cu arcul, A băgat Gapple. N-am pus. A băgat. Hai greu să-mi ce bătai. Taci mă că nu mi-a bătat. Fugi în partea opusă. A băgat Strategie Gapple. bună. Mi-mi trebuie bucii lui. Mie între pantaloni la. Deci nu lăsăm, mai greu să... Nu mai merge fix în spatele lui, că spune foc. Ce prost am pus focul ăsta. I-am dat săgeată fără să vreau. Asta e că mă duc peste el. Ra.
Mamă! Ah! Vine celălalt! Ah! Să-mi bag... Nu cred așa ceva! Rage! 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 Hai, dacă câștigi îl pun. Da? Da. Gata! A câștigat X Cristi! Baftă lume! Pah!